Bună, sunt Cristina, bine ai venit pe canalul meu. De dimineață l-am dus pe Tudor la grădiniță cu autobuzul, apoi pe drumul înapoi spre casă ne-am oprit la o florărie de unde am luat niște crizanteme și am observat că sunt deja foarte multe frunze îngălbenite și căzute, semn că a venit toamna, gata, vara s-a dus. Am făcut apoi micul dejun pentru cel mic, pe bucățelele acelea de pâine este pate de ton pe care Noa îl mănâncă foarte bine. Apoi am iubit un pic pisica, am iubit apoi un pic copilul și m-am apucat să fac niște lucruri prin casă, un pic de treabă. Sertarul acesta este întotdeauna un dezastru. Am încercat să-l organizez, dar nu va avea viață mult lungă așa organizat, pentru că Noa sigur o să-și facă de cap de acolo. Apoi dulapul acesta iarăși e întotdeauna foarte dezorganizat. Am încercat și pe acesta să-l pun un pic în ordine și după ce am aranjat lucrurile astea, m-am hotărât să fac niște ardei umpluți. Am așezat aici în oală ardeii, apoi am dat drumul programului, 30 de minute sunt absolut suficiente și am plecat de acasă pentru că deja s-a făcut timpul să-l luăm pe Tudor de la grădiniță. Ne-am oprit în parcul de lângă grădiniță, unde am petrecut un pic de timp, ne-am jucat, s-au jucat și ei la locul de joacă. Ne-am jucat un pic pe iarbă, dar deja e frig, deja e răcoare, nu mai merge să stăm desculți așa prin iarbă cum o făceam astă vară și mai mult decât atât, foarte curând a început și o vijelie, am crezut că ne va prinde sigur ploaia, așa că ne-am adăpostit în oșanul de lângă parc. Mi-am luat o ciocolată caldă albă eu, i-am luat și lui Tudor o porție din aceea mică de noodles pe care bineînțeles că n-am mâncat-o și apoi cât timp ei s-au jucat la mașinuțele astea, eu mi-am băut ciocolata caldă, a trecut și vijelia și apoi am ajuns acasă unde între timp se făcuseră ardei umpluți, am mâncat cina și asta a fost toată ziua noastră. Mulțumesc că sunteți aici, mulțumesc că vă uitați la clipurile mele, ne vedem data viitoare, pa, pa!